Salut! Nu știu cum ai ajuns la acest site sau cine ți l-a recomandat, dar, dacă ești atent, îți voi oferi ceva gratis. Ceva ce îți va transforma viața imediat, chiar peste noapte. Cum? Schimbând $100 în 177 sau chiar $1000 în 1770 în doar 30 de minute. Datorită faptului că te uiți la acest video, înțeleg că ești interesat în a face bani online. Vrei casa cea mare? Mașinile scumpe? Dar și mai important, un cont bancar ca al meu? Aici puteți vedea contul meu bancar. După cum vedeți, am peste $556.000 doar în acest cont. Acești bani au fost făcuți în doar 6 luni de când folosesc acest sistem. Dacă acesta sună ca un vis ce nu poate deveni realitate, atunci trebuie să asculți ce am de spus. Îți voi oferi strategiile mele de piață gratis. Acestea îți vor oferi posibilitatea să faci bani ca mine de astăzi. Joi, 20 septembrie 2013, am făcut $591. Vineri, 25 septembrie 2013, am făcut $525. Miercuri, septembrie 26, 2013, am făcut $450. Joi, septembrie 27, 2013, am făcut $291. Am câștigat peste $2500 în doar 7 zile. Iar totul devine și mai bine. Acest sistem poate fi adus la o scară mai largă. Astfel, tu poți să faci $2500 pe săptămână, iar apoi poți crește acest profit la $15.000 pe săptămână. Iar toate acestea devin și mai profitabile. Îți voi spune un secret cu care vei înțelege cum foarte mulți oameni au reușit să facă acest lucru. Să facă milioane de dolari de la instituțiile financiare așa cum nu ai mai văzut niciodată. Uită de PPC, SEO, media și orice anunț fraudulos de pe internet care îți spune că te poate îmbogăți. Uită piața de articole, clipuri puse pe net, blogging, Facebook și Twitter. De fapt, uită tot. Ai fost atrași de acești excroci, dar ai făcut vreun leu în realitate? Sunt sigur că ai experimentat aceste lucruri personal și acum știi că acești oameni se gândesc doar la viețile lor. Cu siguranță ai văzut clipuri pe internet cu oameni care par să facă milioane din aceste fraude online, folosind programe unde este nevoie doar de un click sau unde actorul vrea să-ți vândă un sistem pentru $15, desigur, din toată inima sa. De asemenea, se poate să fi văzut clipuri unde cineva este ales dintr-un mall și transformat în milionar în doar câteva ore. Știi că toate acestea sunt doar scamatorii, iar ele trebuie să ajungă la un final. Acești excroci își fac bani prin vânzarea de secrete false unor oameni ca mine și ca tine. Trebuie să uiți excrocheriile, actorii falși și pozele false și să începi cu ceva nou-nouț și superb, care poate să funcționeze în realitate cu ideea de a face bani în foarte scurt timp. Vorbesc despre o strategie secretă, numită opțiuni binare, ce pot fi folosite pentru a face bani online pe piețele financiare. Stai puțin și gândește-te pentru un minut. Ce este comun în succesul tuturor bocătașilor de pe planetă? Ei, eu te voi învăța. Ei au făcut milioane și miliarde făcând comerț în aceste piețe financiare pentru propriul lor buzunar. Nu cred că ai auzit vreodată de un om de afaceri care să ajungă bogat prin programe ce necesită doar un click sau prin cele de recomandări. Normal, acestea sunt prostii. Acum, câți oameni de afaceri și-au găsit succesul făcând comerț în piețele financiare online? Ei bine, aici vei găsi majoritatea. Warren Buffett, John Bogle, Donald Trump, Peter Lynch, Julian Robertson, Michael Steinhardt, George Soros, John Templeton sunt doar exemple de oameni foarte bogați care au făcut o mare sumă de bani făcând comerț pe piețele financiare de pe internet. Acum este rândul tău să te bucuri de aceste piețe și de acest sistem. Este rândul tău să-ți acumulezi bogăția. Este timpul tău să te distingi față de restul și să capeți o viață superbă pentru tine și familia ta, folosind o metodă care a trecut testul timpului. Cu ajutorul internetului poți folosi această metodă pentru a face mulți bani, la fel ca ei. Nu-ți trebuie niciun pic de experiență pentru a folosi opțiunile binare de comerț pentru a face bani